Maică stăpână a inimii mele, care domnești și strălucești peste toate puterile îngerești, cerești, și care mă mângâi și mă alini cu mulțimea îndurărilor tale, primește-mă înaintea ta și binevoiește la a mea închinăciune și spală-mă de rușinea păcatelor mele multe. Tămăduiește-mi, Maică, cele ce încă ard netămăduite în sufletul meu și nu mă lăsa să mă amăgesc cu regretele trecutului meu. Povățuiește-mă cu a ta blândă înțelepciune și învață-mă să mă feresc de păcatul ce îmi stă pururea înainte. Luminează ochii minții mele ca să nu mai zămislească ea, tânjind la cele ce nu mi-au fost îngăduite, ci numai la cele de care m-am învrednicit prin rugăciune, nădejde și bună purtare. Dă-mi astăzi pacea sufletească pe care o aduce credința în cele nearătate și ia-mă de mână spre căile dumnezeiești care duc înspre bucurie, iubire, iertare, înțelegere, răbdare și cumpătare. Amin. Fecioară, născătoare de Duh Sfânt, binecuvântată fii în vecie, pentru că prin tine Dumnezeu ne-a dăruit nouă darul mântuirii. Prea curată ai adus pe lume pe împăratul împăraților, Domnul domnilor și izbăvitorul celor fără de prihană, stăpân al stăpânilor, dar și stăpân al inimilor noastre, cele greu apăsate și mult încercate. Cel pe care tu ni l-ai dăruit, Maică bună, însă-ți și pe veci, Fecioară aleasă, bucură-mă neîncetat cu minunile tale. Fii alături de mine, precum alături ești de toți cei ce nădăjduiesc în tine, și veselește-mi sufletul cu blândețea mângâierii tale. Ține-mi năravul aplecat către credință, bun folos și bună cuviință. Veghează-mă de sus din cer, de unde neasemuită șezi mai presus de îngeri. Și oprește-mă tu din drum atunci când nesăbuit eu mă îndrept înspre păcat. Dezleagă-mă de slăbiciunile mele, cele ce îmi aduc numai descumpănire, și sădește, Maică Sfântă, în locul lor, sămânță de vrednicie și de curată credință. Amin.